Mai! Ce te-a tu vinci? Ada vinci! Nu mai mișca, băi! Cum ați vinci? Nu ne văd de la tine, măi! Nu te-a tu vinci, Mihai, să nu-mi pinge! Bă, de aici la noi te-ai împins la voi, bă! E drept pe vârful țărului! Mă, să, unde doar să vă, eu, minciu și-mi împinge! Da, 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 da,